Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mă simt binecuvântat și eu, împreună cu soția mea, că am fost invitat să vorbim astăzi, să vorbesc eu astăzi, în fața Bisericii Betania. Și mă rog ca Domnul să îmi ascultă săgeata cuvântului și să pătrundă în inima celor care au nevoie cel mai mult de ceea ce mi-a pus Domnul mie pe inimă să zic astăzi. Mă numesc George Florescu, am 3 copii și al 4-lea e pe drum, slăvit să fie Domnul. Sunt botezat de curând, pe 10 iulie anul trecut ne-am botezat împreună cu soția. Ne-am botezat împreună, în același timp, și sunt din Cluj și probabil că unii dintre voi care mă cunoașteți din lumea sportului știți că am fost cel mai slab număr 10 din istoria echipei naționale, dar sincer să fiu, asta este părerea criticilor. Eu nu plec urechea la părerea criticilor. Știu că l-am pe criticul suprem alături de mine și eu consider că a fost o binecuvântare pentru mine, în primul rând, să ajung să joc la echipa națională a României. Să reprezint 23 de milioane de români pe arena sportivă. Cred că a fost o mare binecuvântare. Am crescut într-un cartier de aici din Cluj, în Zorilor. N-am fost într-o familie creștină. Părinții mei erau ortodoxi, dar nu erau ortodoxi practicanți. Și nu l-am simțit pe Dumnezeu în vârstele fragede ale copilăriei. În schimb, de când m-am întors la Domnul, am meditat asupra vieții mele de-a lungul copilăriei, a tinereții, adolescenței și mi-am dat seama cât de mare, de fapt, a fost amprenta lui Dumnezeu. Și în special prin protecția pe care mi-a oferit-o. Pentru că noi așa, ca și copii, ca și adolescenți, suntem supuși mereu anumitor provocări. Și în perioada când eram eu copil, părinții mei lucrau amândoi și făceam parte din generația cu cheia la gât. Ne lăsau singuri acasă, chiar dacă eram mici, și de dimineața până seara aveam libertatea de a hoinări, libertatea de a face ce ne duce pe noi creierașul nostru de copii. Și vă dați seama că eu ca și copil am fost mereu energic, ne-a stâmpărat. Am învățat să not singur. M-am dus la un lac lângă cartierul unde locuiam și ca să vedeți câtă inconștiență, m-am aruncat în lac și am învățat să not. Deci, da, slavă Domnului că El a fost acolo cu mine pentru că nu, nici acum nu pot să-mi imaginez cum am reușit eu să ies de acolo. Dar e important că am învățat să not. Mi-am învățat o lecție. despre ce vreau să vă zic? Cel mai important aspect, de fapt, din viața mea de adolescent a fost la vârsta de 16 ani, când deja făceam parte dintr-o bandă, cum se practică și în ziua de astăzi, mai sunt benzi din astea de cartier, anturaje din astea dubioase, așa s-a întâmplat și în cazul meu. Și eram în același timp și la școală foarte bun, în același timp și un sportiv foarte bun, la 16 ani deja semnasem un contract cu Universitatea Cluj, cu echipa mare, echipa de seniori,
Dar făceam parte în timpul liber și dintr-o gașcă din asta de cartier. Și ne-am adunat într-o seară toți la afară, la spart semințe, cum mai zicem noi, era iarnă, nu spărgeam semințe că era prea frig. În schimb, am intrat într-o altercație cu trei studenți și noi eram vreo 15-20 de adolescenți. Și din această altercație, săracii studenți s-au ales cu niște răni destul de grave, cu niște multe zile de spitalizare. Și bineînțeles că a urmat partea mai puțin plăcută pentru noi, pentru că noi am crezut, vai de mine, că suntem de șmecheri, că i-am bătut pe ăștia și noi suntem puternici și mușchii noștri sunt tari. A venit și reversul medaliei, când am fost prinși de către poliție și am fost inculpați. Și vă dați seama, eu, la vârsta de 16 ani, puteam să-mi ratez toată cariera datorită acestui eveniment. Și ce experiență puternică a fost pentru mine să mă ridic la 16 ani în boxa inculpaților, la tribunal, la strigarea numelui inculpat Florescu, vă rog să vă ridicați. Și bineînțeles că părinții noștri au reușit să se înțeleagă până la urmă cu persoanele vătămate și am scăpat oarecum de acuzări. Dar când am ajuns acasă, în seara respectivă, tatăl meu mi-a pregătit o valiză, mi-a pus tot ce aveam eu în valiză și a pus-o la ușă. Și mi-a zis, George, eu nu mai pot să te bat, că deja ești zdravă, ești un flăcău în toate puterile, dar îți ofer două opțiuni. Unu, să rămâi acasă, să te ocupi de fotbal, să ai tot sprijinul meu ca și tată și să faci mai departe ceea ce iubești cel mai mult, sau să rămâi în gașca ta, îți iei valiza și de astăzi înainte noi nu ne mai cunoaștem. Și atunci, de fapt, am simțit prima dată iubirea de tată. Mi-amintesc acum cât de iubitor mi-a vorbit, cât de blând mi-a vorbit și mi-a arătat și iertarea lui, ca și Tatăl nostru Ceresc, care ne-a iertat de toate păcatele prin jertfa supremă a lui Iisus Hristos.